fraților, eu sunt Gamer PvP. Bine fraților, mă găsesc nostru din blazla noastră. Opa, ți-ai pus și băiețele. Deja protecție. Ok, am construit de aici baza abonaților, peste la abonaților sau... Ce facem? Nu puteai. Ok, am făcut peretele abonaților frumos. Și hai să mergem noi aici, punem și noi pe Halcigo Gamer. Ok, unde am făcut aici un crafting game care e pus aici. Și aici ne-am și o undiță. Bine, am făcut o undiță și l-am aici. Ok, o să-l punem pe câine gamer. Câine gamer. Dacă vreți și voi să jucați aici, trebuie să-mi dați Xbox-ul vostru frumos. Uite, l-am pus acolo. Ok, asta o să... Nu știu ce o să fac. Dar vreau să fac ceva special. Ok, hai să mai continuăm cu ăsta. Și uite, vreau aici. Undeva. Fac un concurs, fraților. Am uitat să spun și mă că fac un concurs. Cine ce mai activ abonat va fi pus și mă abona voi la el cu trecon și da like la toate videourile. Da. Hai să nu foarte multe like-uri, o să postez dimineața. Îl postez acum, uite, și un concurs. Deci, primul, al doilea. Al treilea acum. Ce? Și hai să, cine vrea pe peretele abonat să spună. Nu mă duc cu net. Aici a făcut Alex casa, dar a uitat să mai construiască. Așa că eu din casa asta vreau să fac ceva special. Acolo va fi... Aici vrea să fie... Ce este? Care îi spălg aici. Deja e înaltă mai special. Dacă o să spargem toate chesturile. Deci să le luăm înapoi pe alea. Ok. Cred că să avem 14. Și pune și ăștia un... Puțin lag, dar nu știu de ce. Hai să punem toate locurile astea. Aici. Ok, și dacă vreți să voi jucați, trebuie să-mi dați Xbox-ul vostru ca să puteți să jucăm împreună. Yes! Vă plac aici pe Blasla. Pe Blasla 0. Dacă vreți să voi să deveniți aici un 0, trebuie să dați un like și trebuie să fiți abonați. Ca să deveniți un... Ca să puteți să deveniți voi un zeu. What the fuck? Cum s-a auzit asta? Să devii un zeu. Hai Marc și... Așa. Hai la pescuit. Hai să vedem dacă prinde ceva. Ok, nu prinde nimic. Pești prinde. E bine și pești. Da. Ok. Câte paci?
Așa. A speriat. Așa. Am gândit pește, Drake. Pește. Mea. Fac. Și prin lepte pe acasă. Doi pești. Yeee! Am prins doi pești. Nu prinde niciun pește. Fuck. Fuck my life to me. Done for my life. Am pește. Nu mai dau. Nu mai nimic. Ok. Dacă vreți și voi să deveniți, trebuie să dați aici un like. Scrieți, eu vreau pe perete. Și vedem, o să extragem. Asta a fost cu acest episod. Sper că a fost canal, dar n-am nimic de pregătit. Să am pe ceva de pregătit. Da, pornim și continuăm. Yeah! Atât.